La poposciuda! Y Cristian baila. Acum, Cristian! Alfonso hace capoeira! Capoeira! Oh, trebuie să vedem capoeira! Trebuie. Hai! Hai! Poncho, capoeira, eh? Ok. Capoeira, eh? Oh. Ah? Ok. Y Christopher hace beatbox. Și Christopher, și Christopher. ¿Yo qué hago? Ce să fac eu? A ver, vamos a ver. Ia să vedem. Es que... Y Cristian se para de manos. Cristian! Cristian să poată să stea în mâini. Ha? Hei! Extraordinar! Cine a rămas? Nu o să mai vină nimeni la concert. Ani? Ani se quita la ropa. Ani să se dezbrace. No sé hacer nada. Eu nu știu să fac nimic. ¿Sabes hablar como bebé? Auzi că nu știe să facă nimic, auzi? Ah, bueno, espérate. Stai un pic, stai un pic. Yo sé hablar como bebé. Știu să vorbesc ca un bebeluș. ¿Qué auzim? ¡Bebé! ¿Qué pasó? Ce e? ¿Quieren que le digamos algo? ¿Qué? Oye, ¿eso por qué no lo traduces? De ce nu traduci? Hable como nosotros. Vorbește pentru noi. Calla. Gata. Maite! Maite? Maite. A. Maite va a contar un chiste. Maite o să ne spună o glumă. Stai un pic. Mejor necesito Ponchito, ven. Cred că am nevoie de Ponchito aici. Vamos a hacer kickboxing. Hai să facem kickboxing. Opa! Îmi dau jos și fusta. Ok. Ce se întâmplă? Nadia Poncho. Comaneci a la mexicana. Nadia Comănecea la mexicană. I wanna try. Ahora yo pego. E rândul meu. Sunt incredibili. Dragii mei, să revenim la lucruri serioase. No, muy bien. Cum v-a schimbat succesul viața? Știu că este o întrebare pe care ați primit-o de foarte multe ori. Pues, no sé, de alguna manera, știu. nosotros nos consideramos las mismas Într-un personas. fel, noi ne considerăm Si acaso no estás en tu aceiași. casa, Dacă nu con ești tu familia, acasă, con cu tus familia amigos, ta, cu sin prietenii embargo, tăi, creo que asta se mai los seis întâmplă. hemos formado Dar una toți șase gran am format familia o familie cuando mare. estamos de gira. Atunci când Y suntem în obviamente turneu, el estar con todo con el evident, público faptul că y suntem en alături esos de conciertos es un public gran la regalo. concerte e un dar Disfrutamos nemaipomenit mucho el și estar ne en los bucurăm conciertos mult y cuando de faptul estamos că en mergem casa la disfrutamos concerte. mucho de Și estar ne en bucurăm casa. și de faptul că suntem acasă atunci când suntem acolo.
Foarte frumos. Frumos? Maite, voi aveți o imagine de rebeli. Chiar sunteți rebeli? Dar ce dacă v-am întrebat pe voi? Mira, yo creo que lo que ha pasado es algo. Siempre como que S-a a la rebeldía întâmplat la ponen ceva, así într-un como, fel. tienes Partea de que hacer rebeliune a cosas fost en pusă contra de los demás, y tienes que deasupra. portarte mal y Se ser spune rudo. că trebuie să Yo fii creo que rău, eso să no faci es lucruri el împotriva objetivo de celorlalți, nosotros dar como ăsta nu rebeldes, este sino al obiectivul contrario. nostru atunci Lo que când suntem nosotros rebeli. queremos es Dimpotrivă. aportar es Noi una ne rebelión, dorim pero să con causa. aducem un El soi de poder demostrarle a la gente rebeliune que se cu pueden realizar los o sueños, cauză, que se cu un pueden motiv, cumplir să le las metas, dovedim que podemos ser celorlalți felices, că que visurile podemos pot ser fi una juventud sana, împlinite, că que haga putem crecer fi a esta nueva fericiți, că generación. putem Entonces, fi yo creo que eso un es tineret importante, sănătos. que Asta e cuando tú te lucrul cel mai sientas rebelde, important, saber că hacia atunci când dónde te te estás simți dirigiendo rebel, esa să știi rebeldía. Y încotro aparte mergi divertirse, pasarse și la să vida, te tener distrezi, să amigos, te estar simți chido en la bine, vida, să ai pero lo más prieteni, să importante te es simți ser bine algo cu bueno. viața ta. Să faci ceva bun. Asta e lucrul cel mai important. Dulce, rolurile pe care le-ai interpretat până acum au semănat cu tine sau care ți-a fost cel mai drag? No, mira, yo creo que todos los personajes que interpretas tienen Toate personajele pe algo care de le ti, interpretezi pues au que ceva tú lo din estás tine, interpretando, entonces tienes que ponerle fiindcă atunci când le vivencias tuyas, interpretezi, pui pero ceva din creo que trăirile los dos han tale, sido, dar bueno, cred că los dos más largos que fue rolurile cele mai Marcela lungi era pe care demasiado le-am tranquila, jucat, Marcela era demasiado mult tranquila, prea y Roberta liniștită era pentru demasiado mine, iar loca. Roberta era mult prea nebună. Entonces yo creo que soy una Și mezcla cred că entre los sunt dos. un amestec între cele două. Maite! S-au scris și despre voi foarte multe lucruri neadevărate. Știu că la un moment dat s-a spus că ai fi însărcinată. De vreo 3 ori. Cum ai reacționat? Lo que pasa es que llevo embarazada un año. Sunt însărcinată de un an de zile, dar încă nu s-a născut Ya nimeni. me da risa, pues ¿qué Așa că îmi haces? vine să râd. O minune! No, es que de verdad, de repente sí la gente dice Serios, muchísimas uneori cosas que no oamenii son spun ciertas. foarte multe lucruri Y care pues nu nada, sunt no te queda adevărate, nada más que saber qué es dar la n-ai verdad. ce să Y faci, la verdad doar la să sabemos afli nosotros care y e la gente que adevărul está și con noi nosotros. știm Entonces, adevărul, noi a și cei veces care eso no sunt importa. alături de noi, așa că nu contează. Dar este adevărat că ai o relație stabilă cu... Producătorul, da, e adevărat, adevărat. Sí, eso sí, eso sí. Da, asta e adevărat. Să continui, nu știam dacă... Oigan, voi cum- también queremos hacer un paréntesis, Vrem să facem o queremos paranteză. subir a unas personas que Vrem să siempre, aducem, siempre să están vorbim con despre nosotros. câteva en la persoane gira. care sunt întotdeauna cu noi în turneu. Rulo! Él es Rulo. El e Rulo. Vino încoace. Él es Rulo. El Él e está- Rulo. Un aplauso para Rulo. Vă rog să-l aplaudați. Oso, Oso. Ven, Oso. Hai, Ursule. Y quiero que le den un aplauso muy Pero fuerte. quiero que Și vreau vean. să-i aplaudați foarte tare. El e Ursul. Ellos siempre están con nosotros en la Ei gira. sunt întotdeauna alături de noi în Denles un turnee. fuerte aplauso. Vă rog să-i aplaudați foarte tare. Y Ricardo, Ricardo. Mai sunt și ¿dónde está Ricardo. Ricardo, unde ești? Falta Ricardo. Lipsește Ricardo. Lipsesc Ricardo! mulți oameni, de fapt. Ricardo! Ricardo, Luisillo, los Omega. Luisillo. Unde está? No vino. N-a venit. Bun, haideți să revenim puțin la RBD Familia. Cred că sunteți interesați să aflați amănunte. Ce ne puteți spune despre personajele pe care le interpretați acolo? Pues mira, se supone que es una ficción. În principiu e o ficțiune. Es como si fuera nuestra vida, pero E en ca și realidad cum ar fi viața obviamente noastră, no dar está pegado a la evident realidad nu e chiar atât, totalmente. nu e Es como un complet sitcom, inspirat din una realitate, comedia e un soi de romántica. sitcom, o comedie Entonces, romantică. la verdad es que está muy divertido porque E foarte amuzant. es como los chavos viven en un departamento y las chavas Practic, viven en el departamento de băieții abajo. stau într-un apartament, iar Entonces, así fetele în pasan apartamentul como de las cosas dedesubt. cotidianas que pasan Și fuera de los e vorba conciertos, de lucrurile fuera de la cotidiane care novela, se întâmplă în y afara la verdad es que concertelor, yo creo în que afara ha funcionado muy serialului. bien en México Cred y că a ojalá mers les foarte guste bine în mucho. Mexic și sper să vă placă mult. Sunt convinsă. Și noi sperăm